Salut, prieteni, sunt la parchet unde acum a venit doamna Anca Alexandrescu, care a făcut parte din sistem. Bună dimineața! Nu vă supărați, o singură întrebare. Pe ce abia acum ați adus aceste documente? Stați un pic, stați un pic. Una singură. Acum justiția, nu, da? Nu. Deci eu nu sunt doamnă cetățean, da. Pentru că aș vrea ca să știu și eu un singur lucru. Când ați făcut parte din acel sistem. Consilier pe comunicare, da. Ați avut atunci curajul ca să aduceți la cunoștință? Asta vreau să știu și nu eu. Nu am avut informații necesare și nu am avut acces, pentru că eu în calitate de consilier de comunicare, da? La Partidul Social Democrat nu aveam acces la astfel de documente. Ar trebui să știți, e o chestie elementară. Da, da, asta eu știu, dar aș vrea să... de făcut, da? După aceea cu mare drag vorbesc cu dumneavoastră. Bine. Da? Mulțumesc. Mult succes. Doamna... Haideți să terminăm ce pentru ce am venit aici. A venit Anca. Ai telefon cu căști sau îți dau unul? Nu. Ok. Asta este întrebarea mea ca cetățean. Pentru că acest petrom și nu este numai acest petrom. Sunt mai multe. Mai este și fabrici, uzine, mai sunt, știți, nu? Am făcut foarte multe emisiuni despre asta. De 3 ani de zile fac acest lucru. Tot ce am ca și documente am să le fac publice. Am intrat acum, joia trecută când am anunțat, atunci am intrat în posesia documentelor și pe rând am să public toate documentele pe care le-am și am să le predau parchetului ca să fac. Da, dar această fapt ar fi prescrisă conform legii, știți, nu? Nu este treaba mea, este treaba procurorilor, este treaba autorităților statului să dea explicații de ce nu au făcut până acum aceste lucruri. Pare rău că ați făcut parte din acest sistem. Nu regret absolut nimic din ce am făcut în această viață. Nu regretați, nu? Absolut nimic din ce am făcut în această viață. Lăsați-o puțin să-și termine treaba. Mulțumesc.